Ne pregătim pentru marea cursă pe locuri. Gata, start! S-a accidentat. Na, nu știu ce, dar toate mașinile știm că trebuie să facă mai neies. Și chiar pe cea cu numărul 10 filmează. Care e? Asta. Trebuie să știm că Lamborghini, dar știm cine vine primul. Nu știu, dar cred că Mini sau Toyota. Cred că s-a pierdut Toyota. Trebuie să știți de Toyota, dar nu s-a pierdut, e prima. Să vedem dacă mai se accidentează cineva, dar stai, pom! Să mai accidentează una. Filmează pe cea când nu se ce. Uitați la mine. Eu trebuie să știu că cursa asta a fost un experimentar, dar Lamborghini câștigă, Renault, Mini, da, s-a făcut, trebuie să știu că cursa noastră a fost un succes, cu 2 mașini bușite, dar să știți tot ce a făcut, am zis că trebuie să știu. Cursa a fost un succes pentru mașini, dar nu chiar sunt mai mult, și chiar mai mare succes decât alte mașini care au ajuns la locul ultimul, pentru că acum trebuie să știm că toate mașinile pot veni. Exact. Chiar cred că cursa noastră a fost un succes. Acum se încheie, îmi pare rău, dar s-a încheiat. Foarte interesant. Gata, acum putem să o vedem. Tăticule, o vedem? O vedem? O vedem. Hai, te rog.